Salut și bine v-am găsit la un episod cu băiatul Chili și astăzi recontinuăm să batem Enderman ca să putem face, cum să zic eu, să batem dragonul. Am bătut Endermanul și mai avem de bătut câțiva, că avem 9 perle. Să știți că am mai făcut un short înainte și apropo, mi-a plăcut foarte mult ăla cu casa din Minecraft. Pentru că am văzut că a făcut foarte multe vizualizări și asta m-a bucurat. Dar n-am văzut multe like-uri. Asta m-a întristat puțin. Dar vă mulțumesc cei 13 abonați și vă îți promit, abonatele care ai promis că te abonezi dacă fac videoclip cu Minecraft Horror. Și o să fac. Dar acum n-am avut timp pentru că eram preocupat, scuze, ca să bat dragonul pentru prima oară, ca să pot face seria de Rartopia. Mă rog, va fi roleplay și apropo, nu chiar roleplay. Până n-avem oameni în oraș, nu o să începem. Adică, mă rog, membrii. Că nu vom putea face nu să fac Rartopia, dar o să fac dragonul normal și când o să am peste 18 ani, o să-l bat, cum să zic eu, cu modul, dar roleplay nu fac. Poate o să fac hardcore, nume de hardcore. Și o să pun pe acolo câteva chestii. Și între timp, să știți că nu o să dau skip pentru că nu pot. Pentru că eu fac pe filmare prin telefon și la asta nu se poate da skip. Știți? Și aș da skip. Dar nu pot. Să să-i mai dăm la funduleț la Enderman. Acum să-i dăm un Thanos. Și l-am bătut. Să vedem câte perle avem. Tot 7. Nu știu de ce am zis 9. Să mai batem un Endermite. Hai să-l batem. Să-l batem pe Ione mică, fără frică. Să-l spargem. S-a mai băgat unul la cutia cu chibrituri. Haide să-i batem pe amândoi. M-a bătut el pe mine. Putea și mai bine. Se putea și mai rău, adică. Dar și mai bine. Nopticică, fără frichiță. Să mergem în Nether Thanos. Ca să putem face chestii. Sunt un villager, cum vedeți. Îmi dau jos armură pentru că nu trebuie. Să batem niște endermite. Cele mai tari din lume. Și dăm la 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 la. Așa cântăm noi. La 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 la. Să știți că mă numesc băiatul Chill pentru că sunt chill. Și așa o să fiu în continuare chill. Și Sky sau Nucivanu, Clorna, Tatăl Strict sau orice alt YouTuber. Haideți, te rog, abonați-vă și scrieți în comentarii dacă vreți să colaborăm. Toți YouTuberii, mă refer și la tine, Boto. Și apropo, și la tine. Da. La
să știți că o să fie bine. Da. Da, am zis, scuze. Păi, v-am zis cu microfonul. Nu prea se aude. Trebuie să vorbesc un pic mai tare ca să se audă pe microfon. Să știți că e un pic greu. Dacă cumva se aude ca și cum aș drăgnie, din cauza că microfonul nu e așa bun. Îmi trebuie neapărat un calculator ca să filmez mai diferit. E foarte greu, să știți, când filmez de pe telefon, din telefon, pentru că trebuie să folosești CapCut și nu știi ce ai vorbit, adică tu trebuie să reinventezi. Poate tot că zici ceea și ceea și de fapt eu chiar inventez, am uitat tot ce am zis. Pentru că cum să țin minte ce am făcut în 15 minute? Da. Și e un pic enervantă treaba asta, nu putea direct să fie cu sunet. Tehnologia. Pui Enderman într-o barcă și nu se mai poate teleporta. Da ce? Nu se poate ridica de pe barcă? Vedeți ce mă face telefonul să strig? Nu se pune, se aude ca și cum ar vorbi greierii. Nimic, nu se aude. M-a bătut Enderman-ul. Să-i redăm. Da, va fi foarte tare. După ce am murit de un catraliar 1.000.000 de ori. De asta eu sunt un om care joacă Minecraft profesionist. Îi dăm la fund pentru că a fost pro. Și să-i dăm la funduleț. Îi dăm la funduleț. Haide, mori odată. Mori, că îți dau la fund, deja am fi murit noi oamenii. Acum, câte perle avem? Am 10 perle. Mai am de adunat 2 sau 3. Haide odată, trezește-te, mă. Haide odată, mă. Haide odată, mă. Haide odată, m-a omorât. Haide odată, Vă întrebați de ce când? Pentru că sunt chill. Haide. Yo. Dar greu bat un Enderman. Bă, ați văzut ce glitch am făcut? Pentru 4 hituri nu mi-a putut da damage. Poate de ce avea blocul în mână? Poate. Sau poate nu. Cam sas. Nu știu ce am zis. Dacă vă întrebați, cred că știți că plouă, pentru că eu îl filmez imediat ce termin. E așa de greu. Să știți că aș vrea să nu dureze atât de mult. Și în primul rând de asta le fac de 15 minute. Le-aș face și de o oră. Dar e foarte greu să le faci de o oră. Pentru că vedeți și voi, ar fi greu să vorbesc o oră neîncetat. Pentru a doua oară. Deja și sunt la 9-lea minut al episodului și mă doare gura de când vorbesc. Api. Așa. Oricum, mai am un videoclip de postat care o să-l postez mai târziu.
Ce-am zis? Polostez? Nu contează. Așa mă mai încurc eu. Oricum, asta nu înseamnă că nu sunt chill. Tot chill rămân, chiar dacă fac unele greșeli. Pe clipuri trebuie să fii relaxat. Să se vadă chill guy că ești. Dacă vrei să intri în lumea chill, dacă vrei să intri în lumea chill, dă un like și subscribe. Și uite-te la alte videoclipuri și spune-le și altor prieteni să se aboneze. Să știți că nu o să zic Uga Army, pentru că eu nu sunt Clorna. Eu sunt băiatul chill. Păi cum o trecut pe lângă barcă? N-a nimic. Va vedea. Uai, mor! Apă! Te rog, apă! Am murit din cauza lavei. Cât de noob pot să fii. Și apropo, v-am zis, haideți să veniți cu noi în lumea chill, abonându-vă și văzând mai multe episoade, pentru că sunteți niște oameni chill. Și acum, continuând, pentru că suntem chill, batem Enderman cu barca. Nu facem trade-uri. Am spart barca. Cel mai noob. Bă, m-am omorât prin foc. Dacă nu mă omoară Enderman, mă omor singur. What? Cred că sunt cel mai noob. Dar nu contează. Să știți că o să fie bine. Episodul în care o să bat dragonul o să-l postez mâine. Pentru că am găsit stronghold-ul, dar șobolonei m-au cam omorât. Adică dacă, sau mai bine zis, șoarecii chill. Pentru că așa cum zici că sunt eu când bat Endermanii, sunt atât de chill. Mă bat, nici că fug după mine. Ai văzut cum, o să vedeți cum merg. Zici că sunt chill, guy. Chill. Ca și mine sunt de chill. Cred că o să fac și o melodie. Și să vedeți cum o să fie. Eu încerc să fac. Că toți youtuberii am văzut că o melodie. Să știți că... Să vedeți cum o să fie a mea. O să fie melodia chill și nu o să fie cum ar fi foarte... O să fie cum ar trebui să fie. O să pun o muzică liniștită și o să pun. Vedeți genul băiatul chill. Băiatul chill. Nu mai văd eu ce versuri pun. Dar așa o să înceapă. Nu o să fie ca la, de exemplu, Sky. Sau tatăl strict. Erau pragmatice pentru un om chill. Băiatul chill nu face așa. Băiatul chill face muzică chill. Și o să vedeți peste o lună, cred că. Și nu o să fac. O să pun doar eu o melodie foarte liniștită și o să cânt eu din gură. Și o să fiu eu stând cu mâinile în buzunar. Și cu gluga și cu închipiu în cap. Și o să mă mișc stângă-dreapta cu corpul în afară de picioare. Să vedeți cum o să fie muzica. O să fac la mine în cameră. Dacă mama nu o să aibă treabă și o să răgnească și să se audă pe melodie. Melodia va fi de 15 minute. Cât un videoclip normal. Și apoi la final o să mă uit la 14 minute și ceva. O să mă scot din imagine. Și așa, și atât a fost videoclipul. Like, subscribe, toate alea, pa!